Hei, salutare oameni buni, bine ați venit la un nou episod de Euro Truck Simulator 2. Bun, haideți să continuăm cu niște livrări, așa, cum suntem noi de obicei. Bun, asta e tirul, mi-am făcut un cont nou pentru că am făcut un update. Ia să vedem. Chiatră de aici până aici. Da, am continuat și mi-am luat DLC-ul cu România. Și este foarte frumos. Road to the Black Sea se numește DLC-ul. Dacă sunteți interesați să vi-l luați. Road to the Black Sea. Și aici mi-am luat niște din astea grea. Nu știu, cred că mi-am luat DLC-ul cu din asta grea. Marfă grea, doar că nu mi l-a activat încă. Încă nu mi l-a activat, dar o să mi-l activeze în câteva zile. Astăzi a venit moșul pe la mine, mai devreme, și mi-a adus o mașinuță de jucărie. În fine, mi-a adus-o că îmi plac astea și mereu mi-am dorit una, dar na. De pe aici. Bun, și astăzi o să dureze un pic mai mult și o să încercăm azi, o să fac și o promovare, două promovări. Azi Ciprian n-a putut să intre pentru că este plecat la bunici, dar nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe clopoțel și dați acolo subscribe ca să primiți toate notificările. Abonați-vă și dați click pe clopoțel să primiți toate notificările atunci când mai apare un episod cu Euro Truck. Noi seria asta o să o continuăm, deoarece până la 15 episoade mai avem, La ultimul episod o să fie ceva special. O să plecăm din Istanbul, adică din Turcia, și merem până aici, până la Londra. Și o să fie ceva foarte lung de condus. Și atunci o să fie un live. O să fac un live în care o să conduc până în Londra. Vedem, mai facem bani pentru tir. Acum am pe minus, deoarece am amânat unele lucrări, unele curse. Și nu-mi prea place că le-am amânat. În fine, continuăm. Azi o să fac promovări la două noi sezoane. Un sezon cu Mad Runner, unde o să terminăm toate hărțile. Mi-am luat și 3 DLC-uri free pe Mad Runner. Să terminăm toate hărțile. The Bog Island, The Valley, mai era Rocky Hills și The Ridge. Astea sunt toate DLC-urile. O să intre și Ciprian atunci pentru că jucăm multiplayer. Există și opțiunea de multiplayer, numai dacă ai la Friends, sau te poți conecta pe un server multiplayer garantat. Bun. Acum, na, eu conduc pe banda a doua, că cine-i pentru banda cine-i pentru banda întâia? Nu eu. Nu mai știu cum aprindeam farurile. Și acum va trebui să mergem până... Va trebui să mergem un drum lung de tot. Adică până, nu știu, undeva în București. Parcă am auzit că se termină livrarea asta, sau în Craiova. Nu mai știu chiar. Uite, azi e luni în joc. La noi e joi, n-am. Și scrieți-mi în comentarii ce v-ați dorit să vă aducă moșul. Pentru că o să vă zic și eu ce mi-a adus mie. O să facem și un unboxing, poate. Să vă arăt, o să vă prezint un pic ce mi-a adus. Dar, na. Am dat un pic volumul mai tare la joc, pentru că trebuie să se audă. Salut, colegul! Eu conduc mai bine din interior, că... Uitați, săgeata albastră a trecut acum pe lângă noi, nu cred că ați văzut-o.
dați înapoi pe videoclip și scrieți-mi în comentarii dacă ați văzut săgeata albastră trecând, uite-o, uitați-o acolo, uitați-o, ați văzut-o, da? Dați subscribe și la canalul de YouTube al lui Ciprian, pentru că s-ar bucura foarte, foarte mult, chiar dacă nu este aici, să aibă mai mult de 1 milion de abonați, chiar și eu m-aș bucura. Și vă mulțumesc din suflet pentru tot suportul pe care ni-l dați și vă mai aștept cu videoclipuri din astea, cu Eurotrack. În fine, de Revelion o să facem un episod special, seria asta nu o încheiem, să facem un episod special în care o să vă prezint Mad Runner, cred că îl știți, a fost free pe Epic Games, cine îl vrea și îl poate cumpăra, dar cu bani. Și uitați, alt coleg. Să rămână colegul! Cred că am dezactivat eu sunetul de pe fundal să nu se... A, nu l-am dezactivat. Și o să facem intrarea în sezonul 2. Prin martie, cam pe atunci o să încheiem sezonul cu Eurotrack. O să începem sezonul 2, în care o să intrăm în Farming Simulator 19. Cu un DLC inclus. De ziua mea o să-mi iau FS19 de pe Steam cu 20 de euro plus un DLC. Adică 40 de euro în total. 40 de euro în total. O să ne jucăm pe harta cu Erlingrad la Alpine Farming DLC, deoarece că în harta aia ai tractoare electrice. Și nu uitați, dacă vreți videoclipuri cu farming înainte și vreți o prezentare, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Barbă Neagră, pentru că el face toate episoadele cu Eurotrack și Eurotrack Simulator, Farming Simulator 19, se mai joacă și Scrap Mechanic, se jucă și Minecraft. O să facem și serii cu Minecraft, cu Roblox, cu Fortnite. Și o să facem și serii cu Mad Runner și Stormworks. Hei, salut oameni buni, am revenit. Ok, stați un pic, că nu stă. Uite, gata. Să pornim. Nimic. Nu știu dacă am întârziat. Nu cred. Avem jumătate de rezervor, cred că ne ține să plecăm. Să ajungem. Eu conduc mai bine dinăuntru, de asta mi-am schimbat camera. Bun.
dacă vă uitați la kilometri, suntem destul de aproape. Destul de aproape. Uite, trebuie să mergem aici, în București. Nu mai avem așa de mult. Nu! Oh! Ce bine! Uite, dacă nu știați, la București este nodul de cale ferată. Este un nod de cale ferată, cel mai mare nod de cale ferată. Bun. Și mă trec înapoi. Vai de mine, ce neatent am fost de a mers pe interzis. Opa, am mers pe contrasens. M-a taxat. Hai mă, pornește! Pornește! Gata. 23 de kilometri până la destinație. Bun, misiunile astea durează, dar merită că îți dă profit. Îți dă bani mulți și chiar merită. Nu mai avem mult. Uitați, deja se și vede locul unde trebuie să parcăm. Nu știu, oh my god, tirul. Așteptați un pic. Uite, tirul e avarie 86%. 87% de fapt. Poate îmi veți spune, Vlade, de ce n-ai fost atent? De ce n-ai condus ca lumea? Păi, pentru că mă grăbeam, că mă mir că suntem o țară. Uite, am descoperit Bucureștiul. Nu, te rog, pornește, dragul mami. Scade sub 20. Deja se vede. Că-l dau să măresc, uitați acolo, se vede. Se vede acolo. Frână, frână, încet, încet. Scuzați că am pus pe pauză, dar am avut o mică problemă și a trebuit să mă duc să o rezolv. Nu! De ce aici? De ce în parcare? Noroc că o repornit, că altfel îl chicuram cu supă fierbinte. Nu știu de ce ne-au pus aici să venim, că aici e fier vechi. A, nu, stai aici la fier vechi, nu putem veni. Nu putem intra. Azi, dacă vă uitați, imediat ajungem, mai e numai 2 km. Uitați, pe Stormworks o să facem misiuni. Asta o să fie un videoclip de prezentare, nu o să fie începutul seriei, că doar nu începem acum sezonul 7. Ar fi cam nașpa. A, nu aici. Uite aici, la Cementex, nu știu. Dacă cunoașteți voi firma asta în București și dacă există, scrieți-mi în comentarii să știu. Faceți-mi o poză cu un semn. Că mă-i mira că există, doar...
Bun. Ça va bien, ça va bien. Uitați, aici trebuia să parcăm, dar am luat calea mai grea, deoarece mi-e lene. Calea mai ușoară, dar deoarece mi-e lene. Bun. Hai. Și fără motor am ajuns aici. Și fără motor am ajuns aici, doamnelor și domnilor. Și fără motor. Penalizare, mi-a dat penalizare pentru avarie. Level 2. Hai să-i punem bum. Bunuri de valoare, marfă fragilă, punctualitatea livrării, conducere economică. Nu, eu zic așa numai să lăsăm. Continuăm cu încă o misiune. Iată cursă rapidă. Să încercăm la lichide. Oh, virar. La cisterne n-am nimica. Transport special, livrare standard. Platforme joase. Platforme, marfă. De aici. Cât de când m-am scăpat din datorii, dar încă mai avem. Mai avem până o să luăm primul. Ia! Rezervor lichide. Mă, dar dacă nu îmi dă la cisterne, atunci unde îmi dă? Nu uitați, după a doua publicitate o să începem promovarea. Uitați aici iarăși la Cementex, aveam și o din asta de stivuitoare, dar na. Eu am luat-o pe asta, nu știam ce este mai exact. Da, totuși. Hop! Ha, mă, dică ăsta, zi-mi că nu mai ies. Ieși de acolo. Ba, da, am reușit, lasă-mă. Lasă-mă în pace că am reușit. Că sunt șofer model ar trebui. No! Ce s-a întâmplat? De cap de legi tine. Dați, mai aveam o chestie și acolo, încă un trailer, doar că n-am. Am vrut să o iau pe asta pentru că mi-a părut mai simplă. Favarii remorcă 1%. Bine. Păcat că nu arată și cum s-a boțit tirul. În fine, ieșim pe aici, că și așa mi-arată să ies pe aici, că e mai ușor. Uitați aici, mi-asta ceva materie fecală. Nu știu. Gata! Am părăsit Cementex-ul. Bun, și acum parcă în Craiova trebuia să mă duc, nu mai știu. Parcă era schimbată ruta și trebuia să plec din București, de aici, de la Cementex, undeva, nu știu. Știu că am venit din Constanța cu livrare pentru cu piatra. Știu că am venit din Constanța. Stai să prind și... Să prind și farurile, că-i noapte, ce Dumnezeu. Frână. Jap.
20 de minute. Oh my goodness, am ratat o curbă. Și m-am lovit într-un parapet. Ar fi mișto să pot conduce numai cu spatele. Să am experience XP destul încât să conduc numai cu spatele. Ar fi fain așa? Oh my, că pe unde trebuie să mă mai duc? O reconfigura traseul atunci. Hai. Nu știu dacă la ăsta va trebui să-i bag benzină. Mai vedem. Încă suntem pe minus. Să încercăm să ajungem pe plus. Prieteni, bine ați revenit. Din păcate am ieșit deoarece mi-a dat crash jocul. Dar acum o să intrăm să facem promovarea. Promovarea pentru 2 noi sezoane. Click here for details. Da, am fost un pic fraieruț că am apăsat. Bun, uitați ce o să facem aici. O să completăm toate hărțile astea. The Bog Island, The Valley, The Ridge și Rocky Hills. Dar o să vă arăt un pic un exemplu. De aici pe The Ridge. Să mă iau și asta. Ziceți, dar de ce ți alegi numai mașini din astea tari? Păi, dacă vreți DLC-urile, acum nu mai sunt disponibile. Deoarece acum sunt cu bani. Da, văd ce monstru. Văd ce monstru mare am în spate. Văd ce monstru mare am. Demis. Scuzați de întrerupere. Am un monstru mare pentru că ăsta vine cu DLC-ul. Ăsta vine cu DLC-ul imediat ce dai New Game. Îți vine cu DLC-ul ăsta. Așa, o luăm pe aici. De exemplu, aici n-ai multe de făcut. Uite, aici ai și niște vehicule. Ok, nu, eu să dăm în loc la astea. Dar stați un pic să-mi iau mașină. Am revenit. Uite, acum mi-am luat dubiță, mi-am și pus niște chestii pe ea. Hai să vedem. Îmi blochează gigantul. O să vedeți ceva uimitor până una alta. O Sna Patra. Nu cred că se vede direcția, dar Sna Patra. Și haideți să vă arăt o chestie. Dacă știți mașina asta, scrieți-mi în comentarii să faceți un video prin care îmi spuneți ce mașină este. Am revenit. De acum suntem în drum spre locația unde este K700-le. O să vă arăt o chestie.